Cineva mă întreba, Daniel, care este cel mai bun preț pentru Bitcoin? Iar răspunsul meu este următorul. Primul lucru pe care trebuie să-l faci atunci când vrei să cumperi un asset de genul ăsta, cum e Bitcoin sau, nu știu, dacă vrei Tesla, Apple, Microsoft, este să te asiguri că are un discount, dacă este redus. Trebuie să te decizi ce profit vrei să obții și ce perioadă de timp îți asumi riscul. După care, trebuie să vezi în timp cam care a fost evoluția assetului. De exemplu, Bitcoin-ul în ultimii 3 ani, până în această corecție, până în acest bear market, nu a avut scăderi mai mari de 32-33%. Da? Deci, practic, în clipa de față, are cea mai bună medie de preț din ultimii 4 ani. După care, trebuie să te asiguri că înțelegi că, indiferent cât de bun e prețul la care cumperi tu, e posibil ca acesta să mai scadă. Dacă toate aceste criterii sunt luate în calcul și ești confortabil, pentru că asta este cel mai important, să fii confortabil, da? Și să ai o decizie în capul tău luată, atunci cel mai bun preț este ăla cu care ești confortabil.